A Lui să fie slava, cinstea și închinarea. Aș dori să încep cu ceea ce Domnul a vorbit în seara aceasta. Spunea Domnul că unii dintre noi zice că nu prea poate să înțeleagă înțelepciunea lui Dumnezeu, că nu au școală. Vreau să vă spun că cu toată școala pe care o am, chiar și facultate, până nu am auzit chemarea lui Hristos, până n-am venit la El și sub aripa Lui, până nu am cerut de la El înțelepciunea care vine de sus, n-am putut să înțeleg cuvântul lui Dumnezeu. Când am citit prima dată Scriptura și am ajuns acolo unde zice Domnul zice Domnului meu, am spus, e greșit scris. Dar am înțeles. Când Duhul lui Dumnezeu te călăuzește, te binecuvintează să înțelegi toată Scriptura. Și Domnul să facă în seara aceasta să auzim cu urechile noastre ceea ce vrea Domnul să vorbească. Amin. Vreau să vă spun din toată inima că aici suntem împărțiți. Eu în seara aceasta vreau să spun 3 grupe de oameni care suntem aici. O parte care nu sunt predați în mâna Domnului, o parte care sunt predați și o parte care au făcut legământ cu Domnul. Doar tu știi din care parte faci. Noi cunosc pe câțiva dintre ei, dar Domnul ne cunoaște pe toți. Fie ca Domnul în seara aceasta să deschidă urechile la toți. Amin. Unii dintre noi au urechea deschisă la ceea ce vorbește Duhul Sfânt. Amin. Unii nu au. Dar Domnul să facă în seara aceasta să ne facă egal pe toți. Amin. Amin? Mărit să fie numele Domnului. Minunat test. Minunat test pentru sora noastră. Datorită faptului că Domnul a lucrat la urechile ei și a auzit cuvântul lui Dumnezeu, a ajuns astăzi să fie îmbrăcat în haine albe. Aleluia! Oare tu când o să fii îmbrăcat în haine albe, care ești astăzi aici? Puneți întrebarea aceasta. Textul pe care fratele nostru Alin l-a citit din Faptele Apostolilor, fiind vorba despre famenul, vreau să vă spun din toată inima că era un om foarte important, famenul acesta. Nu era un om de rând, ca noi. Vreau să vă spun că el era ministru de finanțe a împărătesei Candace. O împărăteasă foarte puternică și foarte mare din Africa. Spune cuvântul lui Dumnezeu că omul acesta s-a suit și el la templu, așa cum au venit mulți, poate astăzi, dintre voi aici, să vadă dacă despre Dumnezeul lui Iacov, ceea ce au auzit ei, este și adevărat. Ați găsit astăzi aici pe Duhul lui Dumnezeu. Amin. Ați simțit prezența lui Dumnezeu. Amin. Glorie lui Dumnezeu atunci. Pentru că astăzi ne-am adunat la sărbătoare. Și astăzi Domnul Iisus Hristos a coborât. Nu s-a mai uitat că unii suntem mai bruneți, unii suntem mai albi. Nu s-a uitat Domnul Iisus că unii suntem mai bogați, unii mai săraci, unii mai îmbrăcați, unii mai neîmbrăcați. Nu la asta s-a uitat Domnul Iisus, ci s-a coborât în milă Domnul Iisus Hristos și a vorbit astăzi în dreptul cortului tău și cortului meu să cerem înțelepciune de la Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Astăzi vrem să stăm la dispoziția lui Dumnezeu și în seara aceasta să vorbim despre sărbătoarea pe care astăzi ne stă în față. Botezul sororii noastre. Domnul să o binecuvinteze. Mă bucur când văd oameni îmbrăcați în alb. Nu știu voi. Voi vă bucurați? Glorie lui Iisus. Vreau să citesc câteva cuvinte din Roman, capitolul 6, care începe de la versetul 3. Nu știți că toți cât am fost botezați în Iisus Hristos am fost botezați în moartea Lui? Vreau să vă spun că în seara aceasta stăm la înmormântarea surorii noastre. Asta da sărbătoare. Să sărbătorim o înmormântare. Știți de ce? Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu în continuare. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El. Sora, astăzi vei fi îngropată cu Hristos. Mare har ai. Mare har. Mulți dintre noi am fost și noi. Mulți de aici încă nu-s. Dar Domnul să lucreze cu putere. Amin? Ca, spune cuvântul lui Dumnezeu, după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. În adevăr, dacă ne-am făcut una cu El prin moarte, asemănătoare cu a Lui, vom fi una cu El printr-o înviere asemănătoare ca Lui. Vreau să spun în seara aceasta, pentru noi toți care ne aflăm aici, dar și pentru sora noastră, în seara aceasta a venit momentul ca omul vechi
cel care ai fost, cel care am fost, cel care mulți dintre noi am fost aici, în seara aceasta să fie răstignit. În seara aceasta omul acela plin de neînțelepciune, omul acela plin de păcate, de minciună, de înșelăciuni și multe alte lucruri păcate, să fie, cum spune cuvântul lui Dumnezeu, răstignit, pentru ca trupul acesta a păcatului să fie dezbrăcat de puterea lui. Doamne, dezbracă în seara aceasta toate trupurile de păcat. Și lucrează, Doamne, cu puterea Duhului Tău cel Sfânt, ca data viitoare, când ne întâlnim duminica viitoare, din nou să asistăm la o mormântare, din nou să asistăm la o înviere și să vedem Duhul lui Dumnezeu la lucru. Amin? Glorie lui Iisus! Spune cuvântul lui Dumnezeu că trupul păcatului trebuie să fie dezbrăcat de puterea Lui. Ca să nu mai fim robi. Să fim liberi în Iisus Hristos. Să nu mai fim robi ai păcatului, ci să fim robi al lui Hristos. Mărit să fie numele Domnului. Vreau să spun în seara aceasta câteva cuvinte despre botez. Vreau să mă axez pe lucrul acesta. Că mulți poate au venit aici și nu știe mai nimic despre ce se întâmplă în seara aceasta aici. Vreau să vă spun că sora noastră a auzit cuvântul lui Dumnezeu. A auzit Evanghelia. Iar rezultatul vestirii cuvântului lui Dumnezeu a ajuns la înțelepciunea aceea dată de Dumnezeu că trebuie să se împace cu Dumnezeu. Au auzit că Domnul Iisus Hristos a coborât din cer, a lăsat slava cerească să coborâ pe pământ, a trăit o viață ca a mea și a ta, o știu ce înseamnă durere, o știu ce înseamnă suferință, o știu ce înseamnă să fii vândut, ca să înțeleagă toate lucrurile și a murit pe cruce pentru mine și pentru tine. Ca noi să avem șansa aceasta, ca să facem legământ cu Dumnezeu, să ne păcăm cu Dumnezeu, să renunțăm la păcatul care ne-a stat în spate și să ne eliberăm de toată povara aceasta, să luăm haina nouă pe care Hristos a pregătit-o pentru noi, pentru fiecare, și să ne îmbrăcăm cu slavă. Pentru că așa ne promite Domnul Iisus Hristos. Că atunci când va veni El pe norii cerului, va aduna pe toți cei care au făcut legământ cu El prin jertfă, prin moartea Lui, prin învierea Lui. Mărit să fie numele Domnului. Faptul că astăzi avem un botez, vreau să vă spun că este rezultatul pocăinței. Faptul că sora noastră a ajuns în seara aceasta aici, la gândul acesta pe care l-a avut și famenul, atunci când a auzit cuvântul, i-a venit imediat în gând: dar oare ce mă poate despărți pe mine de lucrul acesta, de împărăția lui Dumnezeu? Pe tine ce te desparte de împărăția lui Dumnezeu? Ce te face să aștepți să spui nu astăzi, mâine, poimâine, luna ce vine? Amânarea aceasta nu e bună. Atunci când simți că-și cuvântul lui Dumnezeu spune astăzi, dacă auzi glasul lui, astăzi este momentul să te pocăiești, este momentul să te împaci cu Dumnezeu, este momentul să faci legământ cu Dumnezeu, mărit să fie numele Domnului. Pentru că cuvântul care ne stă în față înaintea botezului este pocăință. Sora noastră, precum mulți dintre noi, am ajuns în viața noastră la gândul acesta: Doamne, ceva nu-i bine în viața mea. Ceva-i greșit în viața aceasta. Îmi lipsește ceva. Și știți de ce vine gândul acesta? Pentru că Dumnezeu în fiecare dintre noi a pus gândul veșniciei. Doamne, îți mulțumim că ai pus în noi gândul veșniciei. Unii s-au întors la Domnul, cum spunea fratele nostru, la 19 ani. Alții mai târziu, alții mai târziu. Vreau să spun că sunt oameni care se întorc la Domnul la 60-70 de ani. Pentru că Domnul are îndelungă răbdare. Și așteaptă ca în noi să se trezească gândul pocăinței. Primul lucru care te face să te împaci cu Dumnezeu este că te recunoști păcătos. Acum știu că sunt poate mulți mândri dintre noi care nu se recunosc păcătoși. Dar vreau să vă spun din toată inima, suntem cu toții păcătoși. Fie că o credeți, fie că nu credeți. Dar există o diferență între noi. Unii sunt păcătoși, iertați, și alții neiertați. Nu știu din care parte faci parte. Dar în seara aceasta, sora noastră se va dezbrăca de haina păcatului. Și va fi o creatură nouă înaintea lui Dumnezeu. Va primi o haină nouă. O va îmbrăca Hristos în hainele sfințeniei, pe care Domnul să-i dea putere, să le țină curate pe tot drumul acesta pe care Domnul l-a pus în față. Mărit să fie numele Domnului. În momentul în care noi, cu toții,
care am făcut legământ cu Domnul, ne-am dat seama că suntem păcătoși, s-a trezit gândul pocăinței în noi. Asta înseamnă să te pocăiești. Să-ți dai seama că ești păcătos și că ai nevoie de Dumnezeu. Ești în seara aceasta aici. Îți dai seama că ești păcătos și ai nevoie de Dumnezeu. Ar trebui să te gândești bine. Că ziua de mâine nu e a noastră. Ziua de mâine stă în mâna lui Dumnezeu. Nu știu dacă ați auzit. Dar mulți dintre noi încă suntem în viață și suntem prezenți aici, că Domnul Iisus a fost bun cu noi. A fost bun cu noi și nu a lăsat boala să ne răpună. Chiar dacă am fost bolnavi de corona, mulți dintre noi poate am fost bolnavi de virusul acesta. Alții s-au dus, noi am rămas. Știți de ce am rămas? Să ne bucurăm de seara aceasta. Amin. Acolo, undeva în cer, îi scris numele tău, îi scris numele meu. Că astăzi am venit aici și ne-am adunat înaintea lui Hristos să sărbătorim victoria lui Hristos. Că roada lui de la cruce se vede astăzi. Glorie lui Iisus! Glorie Domnului! În seara aceasta vreau să vă rog un lucru. Haideți să ne dedicăm toți viața lui Dumnezeu. Haideți să ne punem viața la dispoziția lui Dumnezeu. Că despre sora mea nici nu mai intră în discuție lucrul acesta. Toată viața ei trebuie să-și dedice viața lui Dumnezeu. Ziua să o înceapă cu El, să o termine cu El. Indiferent cine va veni, indiferent ce evanghelist va aduce, soră. Chiar Pavel spunea, chiar un înger, dacă ar veni cu o altă evanghelie să spună că Iisus nu a fost crucificat, că Iisus nu a înviat, că Iisus nu-i la dreapta cerului, să fie anatema, spune cuvântul lui Dumnezeu. În seara aceasta, Evanghelia pe care noi o propovăduim și care vedem rezultatul că cineva este îmbrăcat astăzi aici, în haine albe, este rezultatul lucrurilor acestea. Că El s-a coborât din cer. Că a murit pe cruce. A înviat și stă la dreapta Tatălui, unde ne așteaptă și pe noi. Mărit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Un alt lucru pe care vreau să îl spun despre botez este că cuvântul lui Dumnezeu spune atât de minunat că vreau să citesc din Fapte 8:36. Spune cuvântul lui Dumnezeu: pe când urmau ei drumul, au dat peste o apă și famenul a zis: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Ce l-a făcut pe el să se întrebe lucrul acesta? Pentru că în el s-a trezit o credință. Și credința aceea trebuia să se vadă mărturisită. Și mărturisirea credinței este când te intri în apa botezului și îl primești pe Domnul. Și te împași cu Dumnezeu și devii creatura aceea nouă pe care El s-o folosească. Eu cred că Domnul ne va folosi pe toți cei care au făcut legământ cu El. Și așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, în Fapte 16:32, rezultatul vestirii cuvântului este tocmai lucrul acesta. Botezul. Vreau să citesc din 16:32, Faptele Apostolilor, care spune felul următor. Este vorba despre temnicer, cel care, când puterea lui Dumnezeu s-a coborât acolo și a început să se tremure toată temnița aceea, au crezut că toți oamenii care erau prinși acolo au fugit și era pe cale să-și facă rău, dar văzând că puterea cu care lucrează Dumnezeu cu Pavel și cu Sila, vreau să vă spun că și-a pus și el o întrebare. Vreau să te întreb și tu în seara aceasta. Ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Auzi? Prietene care ești aici și nu ești nici predat în mâna Domnului și nu ai nici legământ cu Domnul făcut, întreabă-te în seara aceasta, așa cum s-a întrebat temnicerul acela. Și răspunsul am să ți-l dau tot din cuvântul lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în felul următor: Pavel și Sila i-au răspuns: crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Pentru că tot se vorbea aici despre familiile în care unii sunt pocăiți și unii nu sunt pocăiți. Adică bărbatul e pocăit, soția nepocăită și invers. Vreau să-ți spun un lucru. Fii sare și lumină și Domnul va lucra, mărit să fie numele Domnului. Auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Și au vestit cuvântul Domnului atât lui, adică temnicerului, cât și tuturor din casa lui,
Tehnicerul i-a luat cu el, chiar în ceasul acela din noapte, le-a spărat rănile și a fost botezat îndată. Mărit să fie numele Domnului. Fie ca Domnul să binecuvinteze pe sora noastră, Domnul să binecuvinteze în continuare pe fratele Alin. Amin. Acesta este gândul și ceea ce mi-a pus Domnul pe inimă să vă spun despre botezul acesta pe care în seara aceasta se va face aici, pentru că la urechea noastră a ajuns cuvântul Evangheliei și am înțeles că trebuie să ne împăcăm cu Dumnezeu. În seara aceasta, sora mea, fie că unii înțeleg, fie că unii nu înțeleg, vei muri și vei învia cu Iisus Hristos. Aleluia. Glorie lui Iisus. Amin. Amin.